Salut, eu sunt Alex. Acum o să vă arăt un slime făcut din două slime-uri. O să ai caponați-vă și hai să-i dăm drumul. Nu, am zis, albastru plus galben. De fapt, m-am zis, albastru plus galben. Uitați, așa, albastru plus galben. Ce, Doamne, are așa? Și așa, foarte, da. Și să vă arăt cum e moale rău, dar ăla galben s-a stricat și de aia l-am combinat. Altfel nu combinam în viața mea, am scăpat pe jos. O să mai fac astăzi unul galben, că mai am toate ingrediente după ce adog. Dar o să vă plictisiți la el. Acum, uite să vă arăt cum e așa. Să-l bag la loc, să-l las și... Da, așa e. A fost foarte scurt vlogul ăsta, cred. Dacă v-a plăcut acest episod, like, abonați-vă, am fost Alex și vedem data viitoare, pa!